Draga mea, aș vrea să-ți readuc aminte că acea conferință minunată, Puterea relațiilor, pe care au construit-o Otilia Mantelers și George Gaspar, doi oameni pe care îi iubesc și îi ador, va ajunge și la Cluj pe 21 noiembrie. Eu zic că toți clujenii ar face bine să încerce să ajungă acolo. Îți mărturisesc că atunci când a avut loc conferința în București, am fost și eu și a fost o experiență ca un fel de exercițiu de sinceritate cu mine însă. A fost... e foarte greu să spun exact ce a fost. Pot să spun atât. Am plâns, am râs, am empatizat și am plecat mai vindecată și mai bine de acolo. Ei, astăzi l-am alături de mine la telefon pe George Gaspar. Alo? Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, Roxandra, mă bucur tare mult să fiu la tine în emisiune. Felicitări și pentru eu. Emisiune. Mulțumesc și mă bucur să fii alături de mine. Noi întotdeauna ne-am înțeles bine. Așa este. Gaspar, dragă, mai povestește-mi despre ce se va întâmpla la Cluj, însă aș vrea, uite, să-ți dau o întrebare de la care să pornim discuția. Cum se face că au fost atât de multe emoții puternice? Ați avut peste 350 de oameni în sală care plângeau și se îmbrățișau. De unde? Cum ați reușit? Părerea mea este că am reușit să atingem niște adevăruri foarte profunde, Roxandra. Și obiectivul nostru împreună cu Otilia a fost acela de a scoate rușinea și vinovăția la suprafață, la lumină. De a nu mai fugi de aceste emoții atât de apăsătoare. Și se pare că am reușit să facem asta deoarece oamenii au rezonat foarte mult cu tot ceea ce noi am prezentat acolo, cu ideile noastre, cu părerile noastre, cu experiențele noastre de viață. Și cred că din fericire au rezonat dincolo de latura asta rațională și cognitiv, au rezonat emoțional, au reușit să identifice în ei ceva ce au văzut în noi, ceva ce probabil că mocnea de foarte multă vreme și acum în sfârșit a putut să iasă la suprafață, așa cum e normal să se întâmple cu toate emoțiile noastre. Așa e. Ce înseamnă să te vindeci de rușine? E clar că rușinea este o emoție care există de când lumea și pământul și ea va exista probabil că întotdeauna de aici încolo. Tu spui chiar că e o emoție cu care de fapt ne naștem. Am putea spune că face parte din categoria emoțiilor primitive. Unii specialiști spun că ne naștem cu această emoție, alții nu. Eu sunt convins că o avem încă de când suntem foarte, foarte mici, chiar dacă nu ne naștem cu ea. Din primele luni de viață ea face parte din viața noastră, deoarece este o rușine sau o emoție care apare de fiecare dată în contactul dintre mine și cineva și celălalt. De aceea am învățat să gestionăm rușinea de la o vârstă cât mai fragedă, este strategia cea mai sănătoasă și din fericire, Roxandra, e relativ ușor să facem asta dacă suntem educați în acest sens, pentru că a gestiona rușinea înseamnă a vorbi despre ea, înseamnă a îndrăzni să o punem în cuvinte, înseamnă a o numi. Deoarece rușinea ne copleșește atâta timp cât este ținută în tăcere, atâta timp cât este ținută secretă și atâta timp cât ne rușinăm de rușinea pe care o avem. Deci dacă vrem să o depășim, e important să ne asumăm curajul de a vorbi despre ea, după care ea își pierde din putere. Gaspar, ai putea să-mi spui ce rușine au bărbații diferite de ale noastre, ale femeilor? Roxandra, asta este o întrebare foarte bună și dacă e să mă gândesc la mine, cel mai des mă întâlnesc cu emoția de rușine atunci când mă confund cu un eșec. Uite, de exemplu, săptămâna trecută s-a stricat mașina mea, am făcut o pană și deoarece nu m-am descurcat foarte bine sau n-am știut exact ce să fac în momentul respectiv, m-a copleșit o furtună de rușine, de mă uitam așa disperat la șoferii din diferitele mele părți care se uitau oarecum cu milă, cu jenă, uite-l și pe deșteptul ăsta. Adică nu știi să schimbi roata? Exact. Se învârte în jurul mașinii, am încercat și să o schimb, mă străduiam, știam procedura în minte, dar nu mă descurcam. Și faptul că eu m-am confruntat cu acest episod, nu tocmai nici extrem de dificil, dar nici extrem de simplu, a făcut ca eu să simt această emoție de rușine, care îmi spunea că ceva nu este în regulă cu mine. Deci rușinea la bărbați apare atunci când noi ne confruntăm cu un eșec personal, profesional, în ceea ce privește sportul, în ceea ce privește abilitățile noastre, nu știu, de a face ceva, de a construi ceva. Și de asemenea, mă mai întâlnesc cu rușinea și eu, dar văd asta și la semenii mei bărbați, atunci când suntem slabi. Atunci când părem a fi moi, atunci când părem a fi mult prea soft din punct de vedere psihologic și de obicei lumea spune că un bărbat nu ar trebui să fie așa. Un bărbat ar trebui să fie James Bond, să gestioneze foarte bine emoțiile și așa mai departe, însă realitatea este alta. Realitatea este că noi bărbații ne întâlnim mai des cu rușinea decât am crede.
Da, vezi, cred că există niște șabloane și atunci când nu reușim exact să le încadrăm în ele, bărbați sau femei, începem să ne simțim rușinați de noi înșine. Eu cred că tot mai mulți români doresc și nu doar că doresc, dar merită să acceseze puterea relațiilor. Și de asta aș vrea să te întreb pe unde mai mergeți prin țară după Cluj 21 noiembrie. Avem câteva planuri foarte mari pentru anul următor, pentru începutul anului 2016, însă nu aș vrea să dau prea multe informații despre următoarele orașe, însă invit pe ascultătorii tăi, Ruxandra, să acceseze din timp site-ul nostru, pagina de psihologie.ro, pentru că acolo vor găsi toate informațiile exacte. Nu avem încă date foarte fixe, de aceea nu m-aș lansa în astfel de informații, însă promit că puterea relațiilor nu se oprește aici. Va merge mai departe după Cluj. Îți mulțumesc foarte mult, eu accesez pagina voastră, așa că o să-i țin și eu la curent pe ascultătorii mei. Mulțumesc, pentru că e un eveniment la care chiar vreau să-i trimit, merită. Îți mulțumesc, Gașpar, și noroc mult. Abia aștept să te revăd. Toate bune, Ruxandra. Și eu. See you. See you. A fost Gașpar, un prieten foarte bun și un psihoterapeut care reușește să scoată din noi tot ce e bun și tot ce e rău și să vindece. Iar puterea relațiilor este genul de conferință care numai conferință nu e, nu știu, e mult mai mult de atât. Mergeți și vedeți și simțiți și vindecați-vă.